Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să vă am alături de data aceasta la o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la începutul lecturii tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine și care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și, desigur, gesturilor voastre de apreciere, așa că mi-e de mulțumiri tuturor. Le mulțumesc chiar și celor care insistă să-mi lase cât un no me gusta sau cât un dislike lecturilor mele, le mulțumesc și lor. E un efort și ăsta, îmi face bine indiferent cum. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și vouă. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau v-a plăcut, abonați-vă, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Acum, revenind la lectura noastră, avem aici podul sufletelor. Trecând acest pod al sufletului, te vei conecta cu inimile de pe cealaltă parte. Este de fapt ideea de a, cum să spun eu, de a înțelege pe celălalt sau pe ceilalți, dar de a înțelege într-o manieră mult mai profundă. Este vorba de o legătură, de fapt, între voi și cineva la distanță. O legătură care trece dincolo de, cum să spun eu, de orice barieră fizică. E ca și cum voi formați o conexiune cu cineva la distanță, prin intermediul sufletului. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce este important de știut pentru dragii mei din Pești în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Ce trebuie să știe, dragii mei din Pești, în următoarea perioadă? Să vedem. Și avem un 2 de monede, un 5 de bâte, un 7 de spade, un 6 de spade, o mare preoteasă și, ia să vedem, 7 de cupe și aici elementul surpriză. Interesant să știți, este... Nu pot să vă spun cu certitudine, domne, vorbim de muncă, vorbim de bani, vorbim de relații, vorbim de, nu știu, vorbim de viața în general. Este o lectură care implică cam toate elementele, dar ce aș putea să vă spun, implică foarte mult un soi de gândire foarte încărcată. Dar haideți să le și clarificăm încet, încet. Clarificăm pentru dragii mei din Pești, 2 de monede. Opa. Clarificăm 5 de bâte. Clarificăm 7 de spade. Clarificăm 6 de spade. Clarificăm 6 de spade. Opa.
Clarifică Marea Preoteasă. Clarifică șaptele de cupe. Și clarifică elementul surpriză. Bun. Haideți să vedem, dragii mei. Aici deja sunt foarte multe cărți, le vom lua pe rând. Haideți să vedem. Tema dominantă. Avem un 2 de monede și împăratul, zodia berbec, dacă rezonează cu voi. Dragii mei, se pare că voi încercați să adaptați multe lucruri. Încercați să jonglați, ca să spunem așa, între a fi responsabil, obligațiile pe care le aveți, a ține sub control o situație. Încercați din, cum să spun eu, din puterile voastre să mențineți un anumit echilibru vis-a-vis de anumite cer scuze, vis-a-vis de anumite responsabilități mari care poate vi se dă unul, știu, poate la locul de muncă sau de cineva cu această autoritate, sau încercați să faceți față unor anumite presiuni care, de asemenea, cum am mai spus, pot veni din partea unei energii foarte stricte, foarte autoritare. E ca și cum ai zice, domnule, parcă trebuie să mă descurc cu mai multe lucruri în același timp și mai am și pe cap niște responsabilități care te țin așa într-o presiune. Și aduce, de aici cred că vedem și această încărcătură mentală. Pe de altă parte, cauza principală a acestei stări vine de la un conflict. Și aici să avem două, da. Un conflict care pe voi v-a obosit maxim. Aș spune că tocmai faptul că vi se cer foarte multe lucruri și aici puteți să adaptați, poate să fie în relație sentimentală, poate să fie legat de bani, poate să fie de orice situație care pe voi vă preocupă în acest moment, dacă rezonați cu mesajele cărților. Dar aici ce vedem este că apare într-adevăr o stare de agitație, o stare de tensiune, că e în corpul vostru se resimte și arată, dă niște semnale, este ceva ce s-a dus la extrem. Poate vi s-a cerut perfecțiune sau vi s-au cerut lucruri care pentru voi la un moment dat s-au strâns și au creat așa un soi de agitație maximă și chiar aș spune probleme pentru unii dintre voi chiar de sănătate. Dacă nu vorbim pur și simplu de conflicte cu alții care v-au obosit, conflicte cu acele persoane care cer o grămadă de lucruri, poate v-au pus să munciți excesiv, să atingeți nu știu ce perfecțiune exagerată, da? Sau puteți fi chiar voi, concentrarea voastră doar pe muncă, faptul că ați uitat, poate că există și pauze și a creat acest conflict interior. Da? Din 3 variante, voi alegeți, voi vedeți cu ce rezonați. Acum, ce se poate forma în următoarea perioadă dacă nu se vor îndrepta lucrurile încet, încet, lucrurile, zic eu că nu vor fi, se vor mișca foarte încet, evoluția voastră va fi una foarte înceată, foarte dureroasă, foarte, veți simți foarte vulnerabili în fața unor persoane care vor profita din plin de slăbiciunile voastre, de vulnerabilitățile voastre, de durerile voastre și lucrurile, nu știu dacă vor cunoaște
o evoluție foarte vizibilă, să spunem așa. De ce? Pentru că voi trebuie e o implicare a voastră în lucruri care, el spune, nu neapărat că ne lipsite total de importanță, dar sunt niște nimicuri, sunt niște un consum de energie și mentală și fizică și de timp și poate de bani, de ce vreți voi, cu energii care nu merită. Voi trebuie să lăsați în urmă, voi trebuie să renunțați, să nu mai opuneți rezistență și să renunțați la implicarea în toate scandalurile la care sunteți provocați, în care voi poate percepeți sau nu, dar nu aveți nimic de câștigat în mod concret. În afară de acest consum mental și poate și alte lucruri pe care le pierdeți, nu câștigați mai nimic. Sunt acele lupte care chiar nu merită să te implici și să-ți consumi energia pe ele. Mai avem de asemenea aici, să vedem, Marea Preoteasă. Voi trebuie să lămuriți, ia să vedem ce trebuie să lămuriți, foarte mulți de doi de spade, as de monede. Dragii mei, nu vă mai faceți, nu, cum să spun eu, voi trebuie să clarificați o ofertă care vi s-a făcut de către o persoană puternică, o persoană care, cel puțin pe parte bănească, are de unde și unde poate unii dintre voi ați dat interviu și ați făcut impresie bună, dar nu știu ce vă oprește, pentru că parcă vă faceți că nu o vedeți, parcă n-ar exista această propunere, că poate să nu fie neapărat de muncă. Eu am dat un exemplu, poate să fie pe orice plan. Avem aici zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care poate să-ți deschidă o poartă, o ușă bună pentru voi. Poate unii dintre voi aveți o conexiune foarte faină cu această persoană. Avem și pajul ăsta de spade, curiozitatea care împinge această energie să se îndrepte către voi. Dar, așa cum bine vedem, la voi există o reținere cu această energie și asta trebuie clarificată, nu știu, voi tot amânați, vă faceți că nu vedeți, vă faceți că nu auziți această propunere. De ce? Pentru că voi știți lucruri pe care parcă nu puteți să le spuneți, nu puteți să le exprimați cu această energie a Marii Preoteze. E ca și cum ai zice, mai am un pic de timp, dar să știți că la un moment dat, indiferent cât de mult amânați, indiferent cât de mult vă faceți că nu vedeți, tot va trebui să luați o decizie. Asta nu poate să dureze o veșnicie. Iar în cazul de față, Marea Preoteasă ne vorbește de observare. Observați totuși ce este în jurul vostru. Fiți curioși. Pentru că amânarea nu e neapărat o soluție. Poate să fie temporar. Așa că voi trebuie să lămuriți această situație. Trebuie să o înțelegeți și să alegeți până la urmă, indiferent de ce domeniu al vieții vorbim. Să alegeți înțelept. În ce direcție poate merge situația sau lucrurile? Un 7 de cupe. Să știți că direcția este una care vă place, nu vă place, nu veți avea mare putere asupra ei. De ce? Pentru că o aduce fix roata destinului. Roata destinului o să vă pună în situația în care, după acest 10 de spade, după toate aceste stări atât de tumultoase, atât de încărcate
în sfârșit vă puteți elibera, mare atenție, vă puteți elibera după o schimbare la care nu o să aveți aproape niciun fel de contribuție. Ori după o schimbare, ori după o șansă neașteptată, ori pur și simplu ceva se pune în mișcare, care poate să țină chiar și de noroc. Deci poate să țină chiar și de noroc. Și voi veți avea nu una, nu două, poate mai multe oferte, șanse, oportunități să alegeți. Și acolo trebuie să fiți atenți ce alegeți. Ia să vedem ce ne spune surpriza. Încă un 7 de monede. Avem un 7 de cupe, un 7 de monede. Surpriza este că cine aduce această regină de cupe? Interesant. Dragilor, din ce văd eu aici, alături și de elementul surpriza, spune că voi vă dați seama că lucrurile nu mai pot continua așa. E clar, ceva se închide și direcția voastră se schimbă. Iar elementul surpriză adus de către acest 7 de monede împreună cu această regină de cupe, asta îmi arată de fapt partea de reconstrucție, cel puțin la nivel emoțional. E ca și cum trebuie să ai răbdare, trebuie să evaluezi, trebuie să te spui întrebarea, bun, ce fac mai departe? Dar cum? Ajutat de intuiție, cu calm, cu, nu știu, cu sensibilitatea caracteristică vouă. E ca și cum după toată nebunia asta, schimbări, oboseală mentală, în sfârșit se apropie și o perioadă în care, desigur, trebuie să aveți răbdare, să vă recalibrați, mai ales emoțional, și chiar dacă mintea, din câte vedem aici, a ajuns la o anumită limită, totuși am putea spune nu neapărat din cauză, ci datorită acestei schimbări inevitabile, voi nu intrați în haos, ci paradoxal începeți să vă liniștiți, dar începeți să și reevaluați situațiile pe care le traversați. Așa că există, cum să spun eu, sunteți într-o perioadă de supra-solicitare, mai ales mental, așa cum am mai spus, dar care se va închide natural și, desigur, care va fi urmată de o recalibrare, așa, pas cu pas, lentă, dar mai stabilă și mai emoțională. Haideți să vedem acum și mesajul inspirațional pentru voi, dragilor din Pești, pentru următoarea perioadă. Care este mesajul pentru dragii mei din Pești? Și avem trandafirul galben, ca în filmul acela cu Florin Piersic. Spune așa: entuziasm și prietenie. Un singur trandafir ar putea fi grădina mea, un singur prieten ar putea fi lumea mea. L-a spus Leo Buscaglia. Este foarte bine ancorat în întreaga lectură. De fapt, acest mesaj îmi vorbește despre, nu știu, despre simplitatea lucrurilor, care chiar contează în viață. Se pare că voi nu aveți nevoie de foarte multe lucruri sau de oameni ca să te simți împlinit. Uneori e posibil ca o singură relație sinceră, un singur om apropiat sau un singur moment autentic de prietenie poate avea o valoare mai mare decât multe alte lucruri superficiale. Așa că calitatea legăturilor voastre contează mai mult decât cantitatea lor. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura temporală pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, sper din suflet că am putut să vă răspund, cărțile să vă răspundă la anumite întrebări, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la lecturile noastre săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca liniștea, credința, pacea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.